Bună ziua și bine v-am regăsit! În această etalare vom vedea ce urmează să facă persoana voastră de interes. Această etalare va fi atât pentru cupluri cât și pentru cei separați. Ideea noastră este de a fi cu un pas înaintea persoanei voastre de interes. Și atunci, ca voi să știți dacă această etalare va rezona într-adevăr cu voi sau nu, vom începe cu ce se întâmplă acum între voi, concret. Descriem persoana voastră și apoi mergem mai departe cu situația. Bun. Și vom vedea aici care e situația dintre voi. În acest moment îmi pare că lucrurile între voi și persoana voastră nu sunt neapărat atât de rău pe cât ar putea fi. Un pic de atenție, pentru că această persoană mie îmi pare că vrea să vă convingă de ceva. Dar această convingere pe care vrea această persoană să o facă va fi doar în interesul său. Dacă această persoană vine și vă zice, hai să luăm împreună o casă, hai să facem nu știu ce lucru, hai să luăm o mașină, hai să facem lucrurile într-un anume mod, un pic de atenție, pentru că această persoană are intenția de a veni cu această propunere la voi, dar într-o manieră care pe voi nu vă avantajează absolut deloc. Aveți de a face cu o persoană destul de manipulativă, pentru că avem magicianul și cu 5 de spade este o persoană și care are tendința să mintă destul de mult și destul de puternic cu niște lucruri care pot ieși foarte ușor în evidență. Deci un pic de atenție, pentru că persoana voastră, ca și, nu știu, intenție, vă pot spune încă de pe acum că are planuri. Are plan de a vă minți, are plan de a vă păcăli cu ceva, cu o ofertă care pentru voi să pară bună. Dar această persoană nu este genul de persoană care se ține de ceea ce zice inițial până la capăt. Nu, este o persoană care schimbă foarte multe lucruri pe parcurs și uneori poate să vină să zică exact contrariul a ceea ce a zis anterior. Deci este o persoană care minte pe față, e o persoană care se așteaptă ca voi, chiar dacă veți conștientiza că minte, pur și simplu să acceptați și să mergeți mai departe. Această persoană se așteaptă ca voi să rămâneți persoane supuse și să rămâneți persoane care acceptă orice ce această persoană oferă. Cumva mizează foarte mult pe ideea asta, cumva se așteaptă ca voi asta să faceți la infinit. Dacă voi vreți o conexiune stabilă cu această persoană, este bine să judecați voi după ce criterii vreți această conexiune. Și o să vă zic de ce. Persoana voastră de interes poate să fie foarte șarmantă, poate să știe cum să pună problema astfel încât să iasă lucrurile în avantajul său, dar în schimb voi pare că aveți destul de mult de pierdut cu această persoană. Pierdeți timp, pierdeți energie și pare că această persoană are doar de câștigat de pe urma voastră. Deci da, această persoană, dacă vă întrebați dacă va depune efort să vă convingă să rămâneți în această conexiune sau dacă sunteți separați să revină la voi, da, va depune efort, dar depune pentru că este interesul său. Această persoană vede, cum să zic eu, relațiile ca pe afaceri. Avem de-a face cu o persoană care nu stă în relații doar pentru că iubește pe cineva, nu stă acolo ca să sprijine cealaltă persoană, ca să-i fie alături, ca să o încurajeze și așa mai departe. Nu, este vorba de o persoană care vrea să fie într-o relație doar atâta vreme cât îi este bine, cât este pe profit și cât ceea ce își dorește ea se întâmplă. Când această persoană trage linie și consideră că a ajuns pe minus, această persoană pur și simplu se evaporă, dispare și revine iarăși când are senzația că are ceva de câștigat. Dacă sunteți bărbați aici și urmăriți această etalare, aici ați putea sesiza în această etalare că energia ei revine pe măsură ce voi vă reveniți financiar și în momentul în care voi nu reușiți să faceți față cu cheltuielile, cu tot felul de lucruri financiar, această persoană are tendința de a dispărea. Cine este această persoană a voastră?
Steaua, avem de-a face cu o persoană cu niște idealuri foarte înalte, o persoană cu speranțe foarte, foarte mari și care are tendința de a, cum să zic eu, de a atrage atenția, de a părea o persoană destul de nevinovată, destul de sinceră, pură. Are intenție foarte mult această persoană să pară foarte ok față de restul și este o persoană pe care dacă vreți să o atacați, cel mai tare puteți ataca la imagine. Acolo doare cel mai mult pe această persoană, pentru că această persoană vrea întotdeauna să lase o impresie bună pe toată lumea, chiar dacă este persoana care este în stare să înșele prima pe toată lumea. Dar nu suportă ca oamenii să conștientizeze cum este această persoană de fapt. Deci un pic de atenție, pentru că la cum se vede această persoană este o persoană care nu este agresivă. Nu este o persoană care vine și se ceartă când ceva nu-i convine, dar este o persoană care atacă voalat, care are tendința de a minți, care poate avea tendința de a profita de persoane și de relații atâta timp cât este implicat. Nu este o persoană care ține la munca de echipă, este o persoană care ține doar cu ceea ce face ea și ține cont de munca de echipă doar atâta timp cât este doar în folosul său. Nu este o persoană care să fie de acord să împărtășească laudele sau să împărtășească eforturile. Dacă se poate celălalt să depună tot efortul și această persoană să primească toate laudele, e perfect, nici nu se poate mai bine. Voi, pe de altă parte, puteți fi persoane destul de directe, având în vedere că bătele sunt energii destul de pasionale, puteți fi persoane care nu neapărat vă temeți să confruntați lucrurile exact așa cum sunt, dar nu pare că aveți neapărat cu cine, pentru că această persoană are tupeul să vă mintă în față, dar nu are tupeul să se confrunte pe termen lung cu voi. Un pic de atenție, pentru că la cum se vede aici, energia persoanei voastre cumva vrea să pară efectiv de partea voastră, dar nu e. Această persoană poate să zică, dar care sunt țelurile tale? Vă ascultă, dar când voi credeți că vreți să lucrați la țelurile voastre, cumva, nu știu, caută să le aducă mai mult pe ale sale în schemă. Nu știu cum face asta, dar în fine. Ce urmează să facă această persoană față de voi? 7 de spade. 9 de cupe. As de spade. 10 de bâte. 4 de cupe și Marea Preoteasă. Ultima carte, Temperanța. Un pic de atenție, pentru că la cum se văd energiile astea, această persoană are tendința de a vă spiona destul de mult prin rețelele de socializare. De ce? Steaua, 6 de bâte, 5 de spade și 7 de spade. Toate sunt cărți de rețele de socializare, în special. Ce vreau să vă zic aici, un pic de atenție, pentru că această persoană vrea să vă facă o propunere, dar iarăși o propunere care este doar în avantajul său, care nu este ceva de care voi să reușiți să vă bucurați foarte mult. Cu asul de săbii vreau să vă zic că această persoană va clarifica foarte bine, dar abia pe ultima 100 de metri, faptul că de fapt ceea ce munciți voi este pentru ea însăși și nu neapărat pentru voi. Un pic de atenție, pentru că aici cu 4 de cupe și Marea Preoteasă, această persoană poate să vă pară că stă liniștită, poate să vă pară că este relaxată, poate să vă pară că își vede de viața sa și totul este frumos. Problema nu este de frumos sau urât, problema este că această persoană așteaptă ca un fel de gest, ca un fel de lucru de care să se folosească și pe care să-l aducă în această situație, dar iarăși doar pentru interesul său personal. Cu Marea Preoteasă și Temperanța, vreau să vă atrag atenția asupra faptului că această persoană poate să insiste în perioada imediat următoare cu
a fi într-o energie mai receptivă, ceea ce înseamnă că se va arăta ca fiind o persoană mai deschisă spre comunicare, se va arăta ca fiind o persoană care este dispusă să clarifice foarte multe lucruri cu voi, dar în schimb nu are de gând să fie persoana care trage de voi, nu are de gând să fie persoana care efectiv depune un efort ca lucrurile să meargă ca pe roate, ci pur și simplu stă într-o ipostază în care așteaptă ca lucrurile să se întâmple cumva de la sine. Energia acestei persoane este destul de pasivă, a voastră este mult mai activă și nu cred aici că este o energie echilibrată între voi. Mie mi se pare că voi sunteți cei care sunteți lăsați să depuneți tot efortul, iar persoana voastră este doar cea care vrea să primească toate laudele. Nu aș vedea un echilibru în această situație, nu aș vedea ca această persoană să renunțe la voi, pentru că pentru această persoană voi sunteți persoane care îi aduceți foarte multă siguranță, foarte multă stabilitate, foarte multă liniște. În schimb, această persoană nu vrea să fie liniștea voastră, deci este ca și cum această persoană din adins caută tot felul de motive ca voi cumva să vă temeți că pierdeți această persoană și să fiți voi motivați să depuneți mai mult efort în continuare. Deci asta este un mod prin care această persoană caută să dețină controlul asupra voastră și caută să facă lucrurile să fie doar așa cum își dorește ea. Trei de cupe. Rege de pentagrame. În termen de 3 zile voi puteți auzi un mesaj din partea acestei persoane sau un fel de invitație, cum că această persoană vă invită, vă propune, hai să vedem cum facem să ne vedem, hai să ne întâlnim, hai să stabilim un pic lucrurile între noi și așa mai departe. Dacă în momentul în care voi urmăriți această etalare, sunteți într-o situație în care, cum să zic eu, nu comunicați cu această persoană, da? În 3 zile voi ați putea primi un semn. Dacă există energie de Capricorn aici, în maxim la final de sezonul Capricornului, voi veți primi un mesaj foarte clar din partea acestei persoane că vrea să stabilizeze lucrurile odată pentru totdeauna și vrea ca aici să existe o împăcare, dar un pic de atenție că împăcarea ce există între voi și această persoană duce la o relație toxică. Aici avem două energii foarte puternice și anume energie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, și energie de foc, Leu, Berbec, Săgetător. Este bine ca voi să aveți răbdare și să nu grăbiți foarte tare pasul, pentru că aici vor fi multe obstacole de trecut dacă vreți ca această conexiune să ajungă într-un spațiu în care să fiți voi într-o conexiune stabilă, într-o conexiune echilibrată, să fie lucrurile așa cum credeți voi că ar trebui să fie, pentru că această persoană nu prea se arată, să zic așa, foarte dornică de colaborare și nu prea vrea efectiv să lase lucrurile după voi. Vrea să facă toate lucrurile doar după ea și cam atât. Nu văd alte opțiuni aici. Este ca și cum ori iese această persoană pe profit, ori se duce în altă parte. Nu există o chestie de mijloc. Ce ar trebui să faceți voi în acest punct? Turnul, lumea, soarele, 6 de spade. Să acceptați faptul că aici este mai bine să se încheie această conexiune și să mergeți mai departe cu viața voastră. Și știu că nu este un mesaj foarte drăguț de auzit, dar momentan pare că este singura soluție cu această persoană. Fie lăsați foarte mult timp să treacă și sperați că poate această persoană o să se schimbe, deși va fi foarte, foarte dificil ca acest lucru să se întâmple în mod real, da? Sau aveți oportunitatea ca voi să puneți punct acestei relații și să vă vedeți efectiv de drumul vostru. Decizia este la voi, eu vă pot spune doar că asta vrea să facă persoana voastră, nu se schimbă foarte ușor. Mai departe, doar de voi depinde cum alegeți să acționați și ce alegeți să faceți cu această conexiune. La revedere!